Bună ziua, dragii mei! Poeta Radu Adnana ne propune poezia Galbenă gutuie. Din cutia fermecată ce cu lacăt stă încuiată, dintre amintiri o mie îmi zâmbește o gutuie. O privesc puțin mirată, stau pe loc îngândurată, printre pe amintiri privesc, dar gutuia nu o găsesc. Mă întorc, plec mai departe. Gutuia strigă din spate. Stai, copilă, nu pleca. Vin din amintirea ta, dintr-un colț de sufletel. Stai și ascultă, mănițel. Privește în adâncul lui, adâncul sufletului. Sunt gutuia din fereastră, așezată în odaia de la drum. Îți amintești de mine acum? Cu greu mă întorc înapoi, răsfoiesc în suflet foi, o pagină după alta caut, gutuia nu-i și gata. Tu, gutuie fermecată, am răsfoit cartea toată, pe tine nu te găsesc, lasă-mă, eu mă grăbesc. Hai, dă-te din calea mea, nu sunt eu adresa ta. Gutuia încăpățânată mă privește supărată. Stau la partea de început, peste mine ai trecut. Grăbită, nevoie mare, răbdarea îmi pui la încercare. De nu mă găsești pe mine, te rog, caută mai bine. Poate o găsești acum. Aroma din a doua de la drum. Mă opresc și o privesc și încerc să-mi amintesc. Mă lovește dintr-o dată o aromă minunată. Este aici, o simt pe toată, o gutuie fermecată și mă prinde un dor nebun de odaia de la drum. Gutuia blând mă privește, cu surâs cald îmi vorbește. Am venit din amintire, tare mi-era dor de tine, am venit să-ți amintesc cât de tare te iubesc. Vocea asta o știu bine, cum de-ai gutuie la tine. Am venit în dar, nu mă găni iar. Am venit pe un nor să-ți alin din dor. Prin fața ochilor mei se perindă toamna ce-o priveam din tindă. Frunza galbenă rămie și-o dulce copilărie, gutuiul ce mândru sta străjer la fereastra mea, printre frunza lui cea deasă bătea luna în fereastră. Dimineața mă trezea soarele ce pătrundea printre ramuri rămurele, unde gândurile mele stăteau toate agățate de gutui mari fermecate. Galbenă gutuie, dulce arămie, în dar mi-ai adus copilăria din apus și odată cu ea pe bunica mea. Amintiri plecate, amintiri uitate, amintiri venite, amintiri iubite, amintire dulce, aromată, tu, gutuie fermecată. Pentru voi a fost Radu Adnana cu poezia Galbenă gutuie. Să aveți o zi minunată, dragii mei! Mulțumesc și pe curând!